Oameni buni, vă salut, sunt Daniel. Astăzi vă vorbesc despre o afacere foarte profitabilă pe care dumneavoastră ar trebui să o luați în calcul în momentul în care vreți să faceți niște bani. Și vă spun în momentul în care vreți să faceți niște bani, pentru că o parte din acei bani pe care dumneavoastră plătiți anumite produse, care le cumpărați mai ales acum în preajma sărbătorilor, o parte din acei bănuți ar putea să vă rămână în buzunar cu o investiție minimă și nu mai ar trebui să fim toți ca oile și să facem pe alții cu bani mulți prin naivitatea noastră, pentru că banii se fac foarte greu, se duc foarte ușor. N-ar fi aceasta o problemă dacă am cumpărat un produs de calitate. Este vorba de afacerea cu fum. Aseară am mers la așa zisul magazin cu produse tradiționale și am cumpărat câte puțin din fiecare pentru familie, să vedem și noi, să simțim, mai bine spus, gustul acelui produs făcut cu materie primă din animalul crescut acasă, în gospodărie, condimente care sunt de la noi, eu știu, aici vorbim de un cimbru, de un usturoi, vorbim de o rețetă care, mă rog, au așa fiecare bine pusă la punct și o folosesc doar atunci când fac aceste produse, să aibă un gust bun, un miros bun și să, nu știu, să avem așa parte de niște arome greu de explicat și de spus prin cuvinte. A fost total opus ceea ce am cumpărat și nu mai este un secret că cei care vând produsele tradiționale vând doar numele produsului. Adică vindem carne afumată, vindem cârnăciori de casă afumați, vindem, eu știu, costiță afumată, oase afumate. Și am zis să fac un clip, mai bine spus, cu această afacere cu fum. Da, este o afacere foarte profitabilă pentru că vă rămân niște bani în buzunar. Bani pe care dumneavoastră îi plătiți an de an acestor oameni care fac acele produse zis tradiționale. Într-un lanț de magazine cumpără carnea sau cumpără jumătate de porc sau un porc întreg sau mai mulți porci. Vine acasă, îl porționează, să spunem așa, îl desface și după aceea carnea, care prețul oscilează între 18 și 22, 23, 25 de lei, să spunem, o să o cumpărați dumneavoastră și eu cu 45-50 de lei. Ce să face la carnea aceea? Decât o mână de sare pusă undeva la sare și după aceea lăsată puțin la scurs și un pic de fum. Deci se pare că afacerea cu fum este foarte profitabilă, pentru că acea carne pe care o plătești într-un magazin mare cu 20 ceva de lei sau chiar mai puțin, o vei cumpăra de la produsele tradiționale de la magazin, acelea superbe, pe care le căutăm noi cu mare disperare, cu o sumă modică, 45, 50, 60. Dacă ți-o mai și prăjește, ți-o pune într-un borcan cu un pic de untură, vezi că o plătești cu 100 de kg. La fel și cârnații. Carne tocată, 20, niște condimente, găsim ce trebuie acolo ca să apară cârnații afumați. Trebuie, într-adevăr, să muncim puțin. Și toate puse cap la cap, noi plătim fumul cu undeva la prețul pe care îl plătim pe carne din magazin. Oasele, costița, eu știu, tot ce înseamnă în carcasa acelui porc, dacă sunt puțin afumate, să știți că prețul o să fie dublu. Oameni buni, chiar și peștele, macroul, care, nu știu, oscilează prețul undeva la 15-20 de lei, nu știu cât mai e, undeva la 15 lei, fără când cumperi o cantitate mai mare. Dacă l-am desfăcut, l-am pus la un pic de sare, l-am lăsat un pic la vânt și i-am dat un pic fum, automat acel pește nu mai costă 15-20 de lei, va costa 30 și ceva de lei. Pulpele, 10, 12, 14 lei cât este kilogram. Odată afumate, vedeți cât este în comerț. Bine, acolo mai e puțin de muncă pentru că trebuiesc mai multe intervenții. Dar se pare că această afacere cu fum de care eu v-am spus la începutul clipului este foarte profitabilă. Eu am cumpărat acele produse. Vă dați seama. Cimbru, pliculeț. Piper, logic, pliculeț. Ce să mai zicem? Boia,
usturoi, nu știu, sunt mai multe. De curiozitate, credeți că acele produse care se pun în amestec, acele condimente, cât la sută sunt de ale noastre, de ale țăranului și cât sunt de ale străinilor, că vă dați seama, este mai mult decât logic. Vrei să-ți faci această afacere? E foarte simplu. Poți face o afumătoare, nu o luăm cu afumători din acelea celebre, cu, nu știu, într-o parte bagi purcelul viu și pe partea cealaltă iese carnea afumată, eu știu, bună la gust, piftie, cârnați pe o parte și nu. Vorbim de o afumătoare care o facem noi la țară, din câteva panouri de OSB sau scândură. OSB nu este indicat pentru că automat OSB-ul este tratat cu niște lacuri, dacă am spus bine, poate influența puțin gustul produselor care le băgăm noi la afumat. Și le-am băgat în acea mică încăpere făcută de noi, rumeguș sau ce mai folosim noi din lemn esență tare, o mână de mălai sau, mă rog, fiecare ce pune, am auzit și de ceva, o mână de boabe sau, nu știu, fiecare face cum vrea. Și credeți-mă, șunca pe care o cumperi acum proaspătă cu 20 ceva de lei sau, mă rog, cât este, dacă o cumperi afumată, vezi că e dublu. Și acel lucru poți să-l faci acasă. Bun, în momentul când locuiești la țară. Dar poate mai ai o rudă, poate mai ai, nu știu, pe cineva. Și eviți această mârlănie pe care eu o numesc. V-am spus, nu făceam acest clip, dar credeți-mă, când am gustat din produsele pe care le-am cumpărat și am dat o sumă mare de bani într-o plăsuță așa și n-avea niciun gust, nu știu, am zis, trebuie să fac acest clip. Și ca să evitați și dumneavoastră, că la o rudă, că la un prieten, puteți să vă afumați produsele pe care vi le cumpărați singur cu mânuța dumneavoastră și le și alegeți din magazin și le puteți face cu ajutorul acestei afaceri profitabile, afacerea cu fum. Nu aveți posibilitatea să faceți afumătoare, ați văzut. Un butoi care are partea de sus desfăcută, se poate face jos. Sunt multe improvizații care se pot face pentru că noi suntem destul de deștepți și inventivi. Dar suntem inventivi și foarte, foarte deștepți când vine vorba să păcălim pe aproapele nostru, să-i vindem porcul din bătătură și spunem că e crescut cu, nu știu, lăptuci, ștevie, urziși fierte și ceva sfeclă și el, săracul, de-abia a venit de la fermă, o noapte, două înainte. Și plus, ca să evităm astfel de mârlănii, cum le-am numit eu, ar trebui ca măcar acei puțini oameni care mai suntem cu sânge instalație prin țara aceasta, să luăm atitudine și să împiedicăm pe oamenii care sunt mai puțini, eu știu, interesați de aceste probleme, să nu mai cadă în plasa acelor persoane care vor să facă bani din nimic. Spunea cineva odată într-un mic vers că cea mai spurcată rasă după această planetă este rasa omenească. Să știți că la început, nu știu, nu am băgat de seama acele versuri și nici nu mă gândeam vreodată să ajung la acele versuri, dar să știți că așa este. Am ajuns să ne păcălim unul pe celălalt. Am ajuns să ne credem ceva ceea ce nu suntem și să promovăm lucruri pe care noi nu le facem zi de zi și nu suntem abilitați, să spunem așa, să venim, să explicăm altor persoane aceste probleme. Nu vreau să deranjez pe nimeni, n-am bătut vreun apropo la nimeni, doar am vrut să fac acest clip, doar ca să mă răcoresc puțin și aștept la secțiunea comentarii și părerile dumneavoastră, pentru că în ultimul timp pastrama nu mai e pastramă, este o carne decât marinată, să zicem așa. Produsul cârnații și carnea, acelea care arată bine și frumoase la vedere, când mâncăm, nu au niciun gust. Și ceea ce e mai grav, vedeți că toate aceste produse mănâncă și copiii. Și în momentul când copilul îți consumă astfel de produse făcute la marginea blocului, la marginea satului sau eu știu pe unde mai sunt făcute, să știți că este o problemă. Așa că încercați să cumpărați produse doar din locurile care sunteți dumneavoastră foarte siguri că sunt la zi și la punct cu absolut tot. Vorbim aici igienă,
acte, proveniența produsului și lista continuă. Și încercați să nu mai faceți greșeala la fel cum am făcut-o și eu, pentru că dacă astăzi sunt 10 inși care cumpără un produs de ultimă speță, să zicem așa, a doua zi omul o să facă dublu, triplu sau încă de 4 ori acel produs, că poate mai vin niște fraieri, cum am fost și eu de fapt, și cumpără. El înflorește prin afacerea lui și noi ne trezim că dăm bani pe ceva care, din punctul meu de vedere, este o mare, mare păcăleală. Stimă, vă doresc!